Majoritatea regulilor vestimentare pe care le cunoaștem sunt reguli nescrise. Acestea au luat cumva naștere în diverse contexte sociale ale istoriei noastre din diverse motive, iar parte dintre ele au fost urmate cu sfințenie chiar și până în prezent, ceea ce este desigur un lucru bun pentru că acestea contribuie cumva la menținerea unui echilibru între bunul gust vestimentar și ceea ce este chicios sau inovațiile acestea tâmpite ale modei care tot apar și dispar. Însă sunt unele care nu știu exact cum o luau naștere, dar nu au neapărat vreun sens anume sau vreo motivație estetică pentru care ar trebui urmate. Așadar, în videoul de astăzi aș vrea să dezbatem 6 astfel de reguli, de idei, de mituri, cum vreți voi să le spuneți, de stil vestimentar masculin, pe care sunt șanse destul de mari să le mai fi auzit până acum sau măcar parte dintre ele să le mai fi auzit, dar care nu sunt neapărat adevărate sau sunt înțelese greșit. Deci, fără să mai lungim foarte mult introducerea, haideți să vedem despre ce este vorba. Numărul 1 de pe această listă se referă la faptul că bărbații nu ar trebui să poarte niciodată cămașă cu mânecă scurtă. Ideea asta circulă de ani buni, cel puțin eu știu de ea încă de când am început să fiu pasionat de subiectul ăsta al hainelor, de prin 2010-2011 pe acolo, și se referă la faptul că este cumva lipsit de stil să porți cămașă cu mânecă scurtă, indiferent de contextul în care o faci, fie el casual, fie elegant. Asta pentru că avem la dispoziție cămășile cu mânecă lungă, care sunt mult mai ok, putând fi purtate ca atare, iar atunci când situația o cere, când este foarte cald afară sau chestii de genul acesta, și asta doar în situațiile casual, să rulăm mânecile acesteia, pentru că rezultă cumva un look mai estetic, mai stilat, să-i spunem. Lucru cu care sunt absolut de acord, pentru că arată plăcut o cămașă căreia i-am rulat mânecile. Avem și avantajul ăsta că putem decide cât de mult sau de puțin să facem această rulare. Putem rula mânecile până la jumătatea antebrațului, cum am făcut eu aici, sau până la coturi, până deasupra cotului. Ideea este că avem mai multe opțiuni, putem să fim mai creativi cu o cămașă cu mânecă lungă atunci când ne compunem o ținută, comparativ cu o cămașă cu mânecă scurtă, unde tăietura mânecii este standard. Și desigur mai avem și varianta cămășilor din in, care pot fi purtate atunci când este cald afară, sau a tricourilor polo, care cumva imită cămășile cu mânecă scurtă. Dar cu toate acestea, nu pot să fiu de acord cu faptul că bărbații nu ar trebui să poarte sub absolut nicio formă și ar trebui să evite genul acesta de cămăși cu mânecă scurtă. Da, sunt unele variante care, frate, arată oribil și nu au ce căuta în garderoba unui bărbat. Dar chiar sunt variante care arată foarte bine și dacă alegem contextul potrivit în care să le purtăm, putem obține niște ținute care chiar sunt foarte frumoase. De asemenea, după cum am spus și în alte videouri mai vechi, în situațiile elegante la un costum, nu au ce căuta cămășile cu mânecă scurtă pentru că arată oribil. O ținută elegantă înseamnă cămașă cu mânecă lungă, punct. În schimb, pentru situațiile casual, cum ar fi o vacanță într-o zonă exotică, o plimbare pe plajă, o plimbare pe faleză, mers la piscină sau chestii de genul acesta, arată chiar foarte fain genul acesta de cămăși cu tot felul de imprimeuri florale pe ele, cu linii verticale și așa mai departe. Motivul fiind că fac cumva parte din peisajul respectiv și trimit cu gândul la relaxare, la vacanță, la zile cu soare. Deci, ca să concluzionăm, condiția este să alegem modelele potrivite pe care să le purtăm și contextul potrivit în care să facem asta. Atât de simplu. Mai departe, cel de-al doilea mit de pe această listă se referă la faptul că bărbații nu ar trebui să umble fără șosete sau cu gleznele goale. După cum probabil știți și voi din mediul online, de o bună perioadă de timp se dezbate problema aceasta a trendului cu gleznele goale, cu gleznele la vedere la bărbați. Dacă vreți să știți punctul meu de vedere referitor la acest subiect, treaba stă în felul următor. Unul la mână, cu gleznele goale nu înseamnă fără șosete, asta în caz că se pune acum o problema igienei. S-a inventat de destul de mult timp șosetele invizibile care sunt aur curat pentru zilele de vară. Apoi, cu gleznele goale nu înseamnă imaginea aceea pe care și-o proiectează unii în cap și o asociază cu blugi foarte mulați, cu blugi skinny și care sunt foarte scurți, pe care, ca să fiu sincer, nici eu nu agrez. Și ca să lămurim și acest aspect, într-o situație elegantă este exclus, și subliniez exclus, să se poarte altceva în afară de șosete lungi, în culoarea pantalonilor, care să acopere pielea piciorului. Nu se pune problema sub absolut nicio formă să purtăm șosete invizibile într-o situație elegantă, la un costum, într-o situație formală, pentru că arată oribil. Dar într-o situație casual, într-o situație relaxată, când este vară și avem nevoie de confort termic, care ar fi problema ca un bărbat să-și expună gleznele la vedere? Din punctul meu de vedere se întrunesc absolut toate condițiile
pentru ca un bărbat să poată adopta un astfel de look în viața de zi cu zi. Este vară, avem nevoie de confort termic, purtăm șosete invizibile, nu ne aflăm la job, într-o situație formală, într-o situație elegantă, deci zic că ar fi cazul să ne calmăm un pic cu această problemă existențială pe care o avem și ca să concluzionăm și această idee, atât timp cât contextul în care se întâmplă un anumit lucru este unul potrivit, totul este ok. Mai departe, umblă vorba că ar fi greșit să se poarte genul acesta de combinație denim cu denim. Probabil că atunci când se spune că este greșit să se poarte denim cu denim, se face referire la situația aceea când se poartă aceeași nuanță de denim din cap și până în picioare și rezultă genul acela de costumație care era populară acum ceva timp. Ideea nu este neapărat că ar fi ceva greșit aici, deoarece sunt persoane care continuă să adopte genul acesta de lucruri. Bine, este nevoie și un pic de simț estetic pentru a crea ceva frumos și motivul pentru care nu arată chiar ok genul acesta de combinație este pentru că denotă cumva lipsă de imaginație din partea purtătorului și creează senzația aceasta de uniformă. Ar putea fi cumva o combinație fericită pentru cei care sunt mai mici de statură și vor cumva să pară mai înalt, pentru că fiind acea continuitate a ținute se creează senzația de alungire, dar în rest deci, atunci când vrei să porți genul acesta de ținute care sunt din cap până în picioare din denim, de genul pantaloni și cămașă din denim sau pantaloni și jachetă din denim, ideea este să le alegi în nuanțe diferite pentru a crea un pic de contrast între ele. De genul nuanță deschisă sus, nuanță închisă jos, ori nuanțe diferite de albastru, ori combinații între negru și alb sau gri și alb sau albastru și oricare dintre cele trei non-culori. Variante sunt destule, trebuie doar un pic de imaginație. Următorul mit de pe această listă are legătură cu ochelare de soare și se referă la faptul că aceștia nu ar trebui purtați iarna. De ce nu ar trebui purtați iarna? Încă nu știm asta, dar probabil că o să aflăm cumva. Ca să fiu sincer cu voi, prima dată i-am cam judecat un pic pe cei care au genul acesta de gândire, dar am stat un pic și am analizat și am ajuns la concluzia că, frate, poate sunt unele persoane care nu înțeleg cum stă treaba cu accesoriul ăsta și îl asociază cu vara, cu soarele, cu căldura. Na, poți să știi ce e în mintea fiecăruia. Iar pe principiul ăsta, dacă iarna este frig afară, este mohorât, ninge, bate vântul și avem zăpadă și așa mai departe, ce să caute ochelare de soare pe ochi? Probabil că de la asta a plecat toată treaba asta și într-adevăr, este un pic de adevăr în toată povestea asta, dar o să lămurim imediat cum stau lucrurile. Lăsând la o parte acum partea estetică a ochelarilor de soare și faptul că aceștia completează frumos ținutele, ăsta este doar un bonus. Primul și cel mai important motiv pentru care purtăm și ar trebui să purtăm ochelare de soare este pentru protecție, să ne protejăm ochii împotriva factorilor externi, cum ar fi, în primul rând, radiațiile solare, care sunt poate cel mai periculos factor de pe această listă și de care trebuie să ne protejăm cel mai mult, pentru că acesta afectează atât ochiul cât și pielea foarte sensibilă din jurul acestuia, de asemenea împotriva luminii foarte puternice, care creează disconfort vizual, apoi împotriva vântului, care la unele persoane poate usca ochii sau crea senzații de iritare sau senzații de lăcrimare și așa mai departe, și desigur și a prafului care este purtat de vânt, ce poate să zgârie suprafața oculară și să creeze tot felul de probleme. Deci, ținând cont de toate acestea, și iarna avem zile când este soarele prezent pe cer, deci avem un motiv ca să ne protejăm ochii atât împotriva radiațiilor solare cât și împotriva luminii foarte puternice. Și iarna bate vântul și în combinație cu aerul foarte rece care este prezent în acest anotimp poate crea senzații de disconfort datorită uscării ochilor sau datorită lăcrimării. Și pe lângă toate acestea, problema cea mai mare iarna este că atunci când avem zăpadă pe jos și este și soarele prezent pe cer în același timp, razele acestea se reflectă foarte puternic în albul zăpezii și se accentuează acea senzație de disconfort vizual comparativ cu vara, când totuși lumina nu este reflectată de nimic și astfel pot apărea tot felul de probleme la o expunere îndelungată de genul acesta. Deci, ca să concluzionăm, avem toate motivele din lume să purtăm ochelari de soare și iarnă sau în oricare alt anotimp, atunci când contextul o cere sau când avem nevoie să ne protejăm ochii. Desigur că dacă afară ninge, plouă sau mai știu eu ce, nu are sens să purtăm așa ceva, pentru că nu ne ajută nici din punct de vedere estetic, nici din punct de vedere practic, cu atât mai mult încurcând de fapt.
dar în rest este foarte important să ne protejăm ochii indiferent de anotimp. Mai departe, umblă vorba prin târg cum că bărbații nu ar trebui să poarte roz pentru că aceasta este o culoare feminină. Totuși, de unde și până unde o culoare este specifică unui anumit gen și de ce este rozul pentru fete, cine a stabilit toate chestiile acestea? Povestea este ceva mai lungă, este ceva mai complexă, dar ca să o spun cât mai pe scurt, ideea este că pe la începutul anilor 1900, ceva de genul, neexistând mașini de spălat sau detergenți performanți cum sunt în zilele noastre, în bebelușii, indiferent de sexul acestora, fie că erau băieții, fie că erau fetițe, erau îmbrăcați în alb pentru că aceasta era o nuanță ce se putea întreține mai ușor, se putea spăla mai ușor, se putea băga la clor fără a exista riscul că materialul se va decolora. Și pe lângă aceasta, până la vârste destul de mărișoare, 2, 3, 4 ani, atât băieții cât și fetițele erau îmbrăcați în rochițe pentru că așa le era mai ușor părinților să schimbe scutecele care de asemenea nu erau de unică folosință cum sunt în zilele noastre, deci trebuiau schimbate, curățate și refolosite, comparativ cu situația în care i-ar fi îmbrăcat în pantalon, fiind mai greu de dezbrăcat, schimbat, mă rog, chestii de genul. Deci în mare parte din timp era destul de dificil să te uiți la un copil și să-ți dai seama din prima dacă este băiat, dacă este fetiță, nu știi sigur asta pentru că semănau între ei foarte mult. Din acest motiv și desigur că și din motive financiare, magazinele acelor vremuri și revistele s-au gândit să asocieze băieților și fetelor câte o culoare pentru a fi mai ușor de diferențiat. Astfel s-a considerat că rozul, fiind o culoare mai puternică, ar fi potrivită băieților, iar albastru, fiind o culoare mai grațioasă, mai delicată, ar fi potrivită fetelor. După o perioadă de timp, magazinele s-au sucit, observând ele că parcă femeile ar fi cumva mai atrase de roz, pentru că acesta era mai apropiat de roșu, fiind o nuanță mai romantică, mai dulce, ce transmite emoții, trăsături care sunt specifice mai mult femeilor și s-a ajuns în final la roz pentru fete și albastru pentru băieți și așa a rămas de atunci. În timp ce femeilor le este acceptat cam orice din punct de vedere vestimentar, neexistând teama de a fi judecate, în cazul bărbaților situația este un pic mai diferită, știind cu toții că vor fi judecați în cazul în care vor îndrăzni să poarte chestii care fac trimitere la sexul opus, la sexul feminin, fie chiar și o culoare, motivul fiind că, vezi, Doamne, le-ar știrbi cumva din masculinitate, i-ar face mai puțin bărbați. Totuși, faptul că rozul este considerat o culoare feminină e ok, am înțeles. Dar asta nu înseamnă că bărbații n-ar trebui să se apropie de ea sub absolut nicio formă, pentru că, vezi, Doamne, cândva a zis cineva că asta este o culoare pentru fete. Din punctul meu de vedere, dacă nu e genul care să exagereze, adică să porți roz din cap până în picioare, ceea ce într-adevăr poate fi prea mult, nu văd o problemă în a integra rozul în ținutele bărbătești. Dacă sunt combinate cu alte nuanțe neutre, arată foarte frumos pe un bărbat în sezonul cald, mai ales pe o piele închisă la culoare, pe o piele bronzată, deoarece se creează un contrast foarte puternic între pielea purtătorului și această nuanță. Și asta mai ales dacă nuanța asta este folosită în partea superioară a corpului, gen pe cămăși, casual sau elegante, pe tricouri normale, pe tricouri polo sau pe sacouri sport, zonă unde aș recomanda mai mult să se meargă pe nuanțe de pastel decât pe cele foarte puternice. Și de asemenea se poate purta pe accesorii cum ar fi batiste de buzunar, cravate, șosete, butoniere și așa mai departe, situații în care se pot purta și nuanțe mai puternice, mai ales dacă acestea sunt sparte cumva de diverse imprimeuri. Ok, și ultimul de pe această listă are legătură cu unele ținute, să le spunem, pe care le vedem purtate de către bărbați pe podiumurile de la spectacolele de modă și o să explic imediat despre ce este vorba. De exemplu, aceasta, o ținută perfectă de mers la brutărie să-ți iei franzelă. Sau aceasta, pe principiul când la 4 ai roibi cu băieții și la 5 ai botez, sau ceva de genul când te trezești dimineața târziu și te grăbești să nu pierzi cumva vaporul de 7.25. Mă rog, asta este o ținută pentru pirații moderni. Adică niște chestii obișnuite pe care le vedem purtate zilnic pe stradă de către bărbați. Eu, cel puțin oriunde mă uit pe stradă, văd grupuri de câte 2-3 bărbați purtând așa ceva. Sau nu? Nu? Și eu care credeam că, mă rog, poate eu văzut eu greșit. Ok, lăsând gluma la o parte, care este problema de fapt aici și de ce am inclus asta pe această listă în acest video? Problema, dacă pot să-i spun așa, este că văd periodic pe internet cum circulă tot felul de postări, de fotografii de genul acestora, cărora le sunt atașate texte, descrieri de genul ia uite cum au ajuns să se îmbrace bărbații în ziua de astăzi. Vai, Doamne, p***area bărbatului. Ce ne fac nenorociții ăștia cu moda lor?
hashtag bărbați adevărați și rahat pe băț, mizerii de genul acesta, lucruri total neadevărate. Ok, eu pot să înțeleg că prima reacție pe care ți-o stârnește când vezi chestii de genul acesta este râsul, este o reacție firească. Când îl vezi pe unul că umblă pe podium îmbrăcat în chiloți cu litiera pe zi și pe cap și cu schiuri în picioare, ce Dumnezeu le poți să faci decât să te râzi. Dar eu nu pot să înțeleg cum unii oameni chiar iau în serios chestiile acelea pe care le văd, dovadă ceea ce postează pe internet și au impresia că un bărbat care este sănătos la căpșor ar purta vreodată în viața lui așa ceva pe stradă. Și ca să înțelegem mai bine cum stă treaba de fapt, ideea este că toate chestiile acestea, toate ciudățenile acestea pe care le vedem noi pe podiumurile de modă, indiferent că le poartă bărbații, indiferent că le poartă femeii, sunt doar simple, cum să le spun, doar simple exprimări artistice ale unor designeri. Podiumurile de modă ar trebui să le vedem ca niște locuri unde aceștia, adică designeri, își dau frul liber imaginației și creează un spectacol folosindu-se de haine. Nu sunt ținute pe care vor ca oamenii, ca bărbații să le poarte în viața de zi cu zi, iar faza este că chiar dacă și-ar dori cineva să poarte așa ceva, nici nu le poate găsi prin magazine, deoarece acestea nu au scop comercial. Ceea ce fac ei acolo se numește artă exprimată prin haine, fie că ne place sau nu, fie că o înțelegem sau nu, este ceea ce este. Exact cum am merge la un muzeu și nu vedem doar tablouri cu peisaje sau cu portrete, chestii de genul acesta obișnuite, ci vedem și chestii abstracte, cum ar fi unul care a dat cu pensula în toate direcțiile, a lipit cu scoci și în mijloc o franzelă și poftim artă. Exact așa se întâmplă și cu designeri. Deci ca să concluzionăm, stați liniștiți că nu vă pe nimeni cu forța. Ținutele de genul acesta au simplu scop artistic, iar bărbații care poartă așa ceva sunt modele care își fac meseria și atâta tot. Gata, cam acesta a fost și videoul de astăzi, deci ne-a bătut atât de mult lampa aceasta în ochi încât văd cerculețe pe pereți. Mi s-a înfundat și nasul de abia mai pot să respir, după cum se vede, vorbesc funfăit. Da, mai băieți și fete, dacă, mă rog, fete, nu știu dacă se uite fete la videourile mele, cine știe. În fine, cam acesta a fost videoul de astăzi. Nu pot decât să vă mulțumesc tare mult dacă ați ajuns cu vizionarea până în acest punct. Dacă aveți, eu știu, unele lămuriri sau vă interesează ceva anume, mă puteți găsi pe Instagram, lăsați un mesaj acolo, iar când am timp o să vă răspund cu mare drag. Acestea fiind spuse, aveți grijă de voi și ne vedem data viitoare. Bye bye!